să se răspândească acest stil de dăruire a lui Hristos, de împărtășire mai deasă, de trăire cu Hristos, de apropiere de Dumnezeu. Prea sunt unei sălbătățiți de unele asprimi care nu sunt corecte. Cel ce vine la mine nu-l voi scoate afară. La Dumnezeu veniți, iubiți credincioși. Noi asta am vrea. Cât se poate să vă apropiem de Dumnezeu și pe cât ne este dat de la Dumnezeu peria aceea a patrafirului, nu fără, cum zic eu, de curățire, căutăm să-l folosim. Dar nu putem fără colaborarea dumneavoastră. Nu se poate, nu vă puteți îndrepta numai că predicați, că noi predicăm, că vă spovedim, că vă împărtășim. Nu! Dumneavoastră înși-vă, străduiți-vă, cei care veniți la această mănăstire, să vă schimbați viața. Nu este greu, iubiți credincioși? V-am dat eu explicația acum la început, să vă așteptați la necazuri, la răstărmăciri și la batjocuri și defăimări. Tocmai când mergeți pe calea aceasta. Dar nu vă opriți din cauza. Vine Mântuitorul și îmi spune clar, fericiți veți fi când vă vor batjocori, vă vor prigoni și vor zice tot cuvântul rău împotriva voastră din pricina mea, spune Hristos. O spune dinainte. Dacă ai fi rătăcit, dacă ai fi abătut, te-a lăsat în pace, ți-ar merge bine, avea bani. Curg la unii bani așa, la sectar, și cu asta de menesc. Sunt ajutorări, ai cu ce, că-ți dă diavol. O rog pe Maica Preacurată să vă ajute și cei care plecați mai înainte de a se sfârși, că poate sunteți legate anumite mașini și trenuri, vă rog să duceți acasă toată dragostea și binecuvântarea noastră și încredințarea că acest locaș rămâne, cel puțin cât trăim noi, rămâne să fie al dumneavoastră, să vă folosiți de el și să vă rugați pentru noi, să ne ajute Dumnezeu, să fim la înălțimea și ceea ce credeți dumneavoastră despre râvna noastră și ceea ce vrem și noi să facem pentru acest popor. Amin.